Salutare băieți și bine v-am regăsit la un nou și mirobolant episod de Rainbow Six Siege. Astăzi vă facem un challenge mai special, azi vă face recrut challenge, deci toată lumea e recrut, toți sunt niște slăbani. Mai puțin os, ele slăbani de provizie. Ia uite cum stăm tot așa ca la beție, știi? Așa stau și eu după ce mă îmbăt, știi? Când da, așa trebuie la mătă după ce te-ai îmbătat cu băieții. Bă, nu contrazicem, nu contrazicem. Auzi, așa e rădul, mă, deci rădul chiar așa e. Știi, spui rădul, pune-te-n pat, el, da, domnul, dar mă duc cu sticla. Băi, știați că puteți deschide sticle de bere cu capătul ăla de la centură, de la mașină? Să mor. Mamă, băi, știți acum, în caz că nu știați. Mă duc. Știi că pot să deschizi o bere cu capota. A, da, tu știi, bă, voi știați că vacile se pot îmbăta dacă mănâncă prea multe mere? Da, fuck. Voi știați că aveți probleme mentale? Bă, da, știi că în Canada e ilegal să îmbeți un pește? De ce? Deci pui vreo de ce? Pentru că un american s-a dus și a îmbătat toți peștii într-un lac. Voi știați că e ilegal să faceți... Voi știați că e ilegal să faceți crime? Aoleu, deci rata crimei astăzi acum știi cum e la minus 1% are datorie, naiba. Bă, cum așa speria, repede? Speria a găsit tratament. Am intrat pe ușă și am găsit obiectivul. Nice. Nu poți să sar în gaurică? Nu știi să nimerești gaura. N-am nimerit gaura. N-am avut simțul gaurii eu. Doi de ăsta s-a băgat în sticlele de vin. Ia vezi că vrea să se așa ceva de băut oasă. Stai cu spatele aia, stai cu spatele aia că nu-și dă seama că ești o drună. Uite-și pe ăla, uite-și pe ăla unde-i băcat. Bă, te-a să te pui tu lateral zică că e sticlă de vin ceva. Uite, bă, ai stricat sticlele de vin, oaz! Cum să strici, mă? A stricat, ia, deci am văzut acolo un Jager, un vodka absolut, un Jack Daniel, bă, toate stricate de oaspă. Mă doare, mă doare. Ce, suntem recruți, ăul, stai că am și uitat. Bă, mi-a cruțat drona. Hai că fac o... A, voiam să spar cu o explozivă, dar ok, merge și așa. Ba, pula în ea. Ela. Bă, acum e 4v4. Ela, ea e bună, mă. Acolo, acolo. Acolo? Mhm. Vreau să-mi schimba poziția. Da, mă, au eco. Adică 3v4 vrei să zici. Pardon. Vai să pui 3v4 oasp, nu? Uite, camere oasp, te poți uita la filme porno. Adică 2v4. Coaie, te rog! What the f- Ce? Ce? Mai e unul acolo, l-ai văzut? Hello! Hello, motherfuckers! Oh! Haideți băieți, hai, am crede în tine. Hai, Davide. S-o lua la mâțele la bătaie. Detonează și du-te prin altă parte. Detonează-l acum, detonează. Bravo, bă, Davide. Mai că mare Dumnezeu. Bravo, bă, 3 kill făcute de Davide. Doamne. Bă, acum n-a, e relativ ușor pe atac, dar vă dați seama pe apărare full recrut. Hai, mă, să fie greu. Ba da, man. Eu încă mai făceam random, hai că da. Tu ești beatul ăsta. Pe linia de betiv. Da, ăștia o fată de zici că i-au prins poliția și poliția și-au zis să dea jos pantalonii. E ceva genul, gata șeful. We need to locate the bomb. Să mor tu, nu știam.
Păi mă, te-ai pus și duci, vezi la joc, știi? Că na, poate mai uită omul. Da, zic că am crezut că vor să ne primă decât așa. Nu, fix am intrat în cameră, coai, m-a și luat ăsta. Uite, doi. Arș! Bucătărie, nu uitați. M-a spus și un copil foarte rău, ți-am mai spus? Îl luau pe ăla care, cum îl cheamă? Ăla e Legion cu skin sau e ăla care sare? Au, l-au luat. Te căs după dulap, mă, grasule. Ia-te-și pe ăsta afară. Bă, luați-l, luați diffuser, luați diffuser, luați diffuser, nu-l vreau. Copii. Pick up the juice. Let's pick up the juice. Ca să camera știți, nimeni nu a văzut-o. Ca să știți, eu nu spun, what, unde e camera? Nu mai e. A, bă, eu nu spun camera, eu spun juice. Eu nu spun, no, de ăla eu spun juice. Bă, ăsta are vinul pe din afara ferestrei, hai că da. Vin, ai spus vin? Da, am zis vin. M-am urcat pe casă. Interesant. E unul la etaj. Să vă uitați pe video undeva pe la minutul... Să vă uitați pe la minutul 67 pe episod. Mai nu uiți această performanță. Dăm revive și despre la minutul 67 pe episod. Da? Le vedeți că e ăla deasupra, pe la etaj. Nu mai vreau să mă urc acolo sus. Face rău ca lumea. O vezi pe grasă? Hai, sper, intră. Eu? Baftă cu viața. Viața e crudă, așa că prăjește-o. O replică mai de caca n-ai găsit? Din păcate nu. O să te anunț dacă găsesc una să mai de căcat. După perete în dreapta, după perete în dreapta, sperii. Acolo? Ți-am zis! Coaie, după perete în dreapta, era fix în fața mea! Păi da! Păi nu era prea mare peretele. Te-a spus tu fix după peretele ăsta. Te-a spus după perete în dreapta, am crezut după peretele unde mă uitam eu. Ia mai vine a ta, wasp, e gay. Da, mă. Hai, recrutule! Ăsta le dă omor. Amândoi le dau omor. Au punul, dar nu știu unde. Bă, mi-e milă de mine, nu mai joc altă dată. Mamă, oa zero cu mine. E efectiv depresie. Ok, o să încerc ceva foarte riscant. Dreapta! Maică mare. Nu știu, n-am apucat să văd faza la Aleca, dar am văzut așa finalul fazei. Uf, mi-a sărit în cap. E în curte, nu? Da, e moz. Ok. Ai încărcat pentru un glonț. Ma! N-am putut să-l văd. Era unde era? Ăla. N-am putut să-l văd în colț că era căcatul ăsta. Vezi și mine ăsta sau ce? Uf! Acum să vezi provocare. Așa, hai să vedem acum. Hai să începem să dăm braș pe ei. Direct shotgun. Luați-vă shotgun-ul de german. Hai să urcă cu shotgun. Mă joc drept cu shotgun, nu sunt animal. Bă, cum să nu joc mă cu shotgun? Bă, știi ceva? Chiar nu joc nicio. Hai, jucăm toți cu MP-ul. Nu mă să mă ascund prin casă, drept cu. Și bă, sper. Hai, ascunde să vedem dacă cine moare ultimul câștigă, hai. Până-l cheamă Buck Only. Oh, shit. Mariu că joacă Buck și la defense.
Mă gândeam la bacalaureat, dar merge. Joacă ăla, deci practic bac feminin. Bac cu tâțe. Dar stai că nici ăla n-are tâțe. Oh. M-am băgat în cabina de duș. M-am spălat pură. Măcar acum te mai speli și tu. Corect. M-am băgat... Asta e chiuvetă. Încerc să mă bag în chiuvetă, dar nu mă lasă jocul să mă bag în chiuvetă. Păi ce? Vrei să speli doar puță? Păi da, na, vreau să mă speli și la puță și na, dacă am mare, acum ce să fac? Uf, ai grijă că era de vedetă. Mai taie din ele. Îmi place peretele ăsta. Ia, spune, e inexistent. Exact. Să nu stați pe hol, să nu stați pe hol, să nu stați pe hol. Nu știu pe care îl batem ăsta, dar... Nu pe filmarea mea, te rog frumos, fără să-l batem ăsta pe filmarea mea. Dacă se poate. E un mare dacă pentru noi. Oaz, te bate măta? Doar joia. am tras din greșeală, mi-am dat din greșeală tastatura mouse. Mă duc la plimbare. What? A intrat Ash. A Daraș. E cu nesimțire, ratatatata. Bine. Uite. Intră unul pe geam. L-am văzut că i-am dat tag. Bă, dai mă, Adi! Bă, e un amaru. Lasă-l să fie. E amaru. Coaie, fac case aproape. Bine, am că am dat și tag, așa. Coaie, am făcut 3 kill-uri runda asta, ești prost? Am transpirat. Mi-e milă de mine. Bă, a funcționat mai bine tactica mea să fug prin clădire și să mă ascund, decât să stau ca prost acolo. Ah, înseamnă că știi să faci roaming, e pentru tine. Deci, caracterele de 3 speed sunt pentru tine. Adică, translate. Caracterele de 3 speed se mișcă mai repede. Viteze egal, you dodge bullets. Mergeam ce înseamnă roommate sau cum ai zis tu? Nici eu nu mai știu. Adică cu viteză mare, cu... Nu mă, deci am înțeles ce sunt caracterele, dar zic, care e treaba cu roommate, adică schimb camerele sau care e fata? Da, te plimbi mult pe hartă. Am înțeles. Da. Păi cam e de mine, adică dacă am încărici în cur. Păi știi ce-i nașpa, dacă stăm toți în aceeași cameră, nu prea avem ce să facem, că ne-au cam încolțit, știi? Bă, mama spunea că am încărici în cur. Da, fuck. Bă, Oasp, ai trecut prin ușă. Nu, David, a trecut prin ușă. Dar te mă, cum o să mă plimb? Vreau mă duc aici. Unde să mă plimb? N-ai ce să fac. Păi dar că ești prost. Bă, trebuie părinti furs la zituri. Bă, am plecat să mă plimb, băi, spa. Am pățit să-mi fac aici. Mamă, dacă au jacal, e moarte romilor. Era să zic romilor. Dar nici ăștia până acum nu și-a dat seama că joc face recruit challenge? Ai dat seama că te-a dat seama. Dar poate nu le pasă, zic eu. Nu-ți aici, Pizar camera chestia mai cât e. M-a sunat mami și mi-a spus să mă șterg la cur de căcat când te zici din baie. E unul pe hol. Îl văd. Lasă să vină spre voi, lasă să vină spre voi că-i fut una de aici. Iar mă sună mami. Iar ai uitat să te sterg la cur sau ceva? Da! Oh, trebuie să mă sterg la cur, băieți, BRB.
Da, în spate, m-a luat. Reload. E acolo, e secată, dă-i, ești pe aia, ești pe aia, că e secată, ești pe aia, că e secată. Dă-ți da. După perete. Eu? Nu, tu, Reca. Aaaa! Mersi mult, Sperry, că m-ai băgat în eroare. Scuze, viața mea. Deci că nu, era că erau doi, cred că-s două acolo, că am dat, n-aveam cum să-i ratez. Coie, de ce stai cu un etaj mai sus? Eu am fost ăla. Nu cobor pe aici. Eu l-am lăsat deschis în cască. Hai, recruții mei. Stai, că încerc să rămas expandere. Pe cine, mă? Pe tine. Gata, te-a revansat, bă. De când, da, de când îmi spui, Andrei? De când îmi spui, Andrei? What the fuck, what the fuck, lasă-mă, lasă-mă. Uite-a pus, uite-a pus, uite-a pus. Te-ai făcut de căcat pe video, Wasp. Eram pe tine. Du-te pe el. Du-te pe ea și revanșează-te, hai că e slab. Bă, dar te-ai uitat pe mine când iau la pe aia doi? Aici ce n-am eu ascuns? Nu m-am uitat, din păcate. L-am văzut, l-am văzut. Mă știe, mă știe. Da, și tu știi. Stânga! Stânga, Wasp! Păi cât de stânga, că nu mai știu camera aia. Ce fă? Coe, am ajuns de râsul lumii. Bravo, mă! Challenge completed! Din prima, ca întotdeauna, lejer, reclut challenge-i. Slabul nostru cu 0 kill-uri ca întotdeauna. Peri. Îl bate și voi, sau? De câte ori te-am cărat? Că-mi bat picioare. Nu, bă, interesează, aici o dovadă, eu am dovadă filmarea că te-am cărat. Eu 4 kill-uri, domnul Adi 3 kill-uri, domnul Silent 5 kill-uri și domnul David 6 kill-uri, tu 0. N-ai, ce ai făcut? Și Radu făcea, bă, un kill. Și Radu făcea un kill. Pe bun, băi, dacă v-a plăcut. Așa ajuns să mă înjur, bă, bine. Dacă v-a plăcut acest episod, uite să apăsați acel butonaj de like, să mai lăsați idei de challenge-uri în comentarii dacă mai vreți episod de genul. Eu am fost Andrei, altă de băieți și ne vedem data viitoare. Ceau!